Salut, prieteni! Avem un update pentru microfoanele DJI Mic 2 și o să vă arăt imediat cum puteți să faceți update și la microfoane și la receiver. Deci, în primul rând, trebuie să intrăm pe site-ul oficial DJI. Aici am scris DJI Mic 2, am dat pe căutare și mi-au apărut cele două microfoane care le au ei la ora actuală. Noi trebuie să intrăm aici la DJI Mic 2, la Downloads. Deci dăm click aici, dăm mai jos și o să ne apară. Deci pe 31/1/2024, vedeți, avem un update nou și la receiver și la transmitter. Acesta la receiver îl descărcăm, dăm click aici în dreapta și la receiver și la transmitter. La receiver să știți că se numește RX. Deci intrăm la Downloads. Intrăm aici la Downloads, le-am copiat. Deci RX este pentru receiver și TX pentru microfon. Întâi o să facem update-ul la receiver. Deci copii acest RX, ori de aici de la copii, ori dacă nu, dau aici copii ca să vedeți mai bine. Deci îl copii pe ăsta. Și acum trebuie să iau receiverul, îl scot de aici. Dispozitivul trebuie să fie oprit, deși receiverul și microfonul când îl conectăm trebuie să fie oprit. Și să-l băgăm la USB-C. Am introdus la USB-C. O să-mi apară imediat receiverul. Dacă nu apare, intru My Computer și o să am aici un disc USB drive. Intru în el și trebuie doar să-l copii aici. Îi dau paste aici sau ca să vedeți mai bine îi dau aici paste. Deci am copiat update-ul. Acum se copie update-ul. După ce s-a copiat update-ul în receiver, pot să-l scot. Și acum vedeți cum l-am scos, a început să-și facă update-ul. Ne apare aici că s-a făcut update-ul cu succes. Și probabil să apăsăm în sus. Și gata, pot să-l opresc. Deci are update-ul făcut. Acum o să facem update-ul la microfoane. Iau microfonul să fie oprit. Bag la USB-C. Deci copii acest TX pentru microfon. Copii. Micșorez aici. Mă duc în My Computer. Vedeți? USB Drive E. Ăsta e microfonul. Și chiar aici afară îi dau paste. L-a copiat aici. Pot să închid. Și acum nu rămâne decât să scot microfonul de la USB. După ce am scos microfonul de la USB-C, la prima pornire, ar trebui să-și facă update-ul. Vedeți că apare așa, face beculețul așa. Înseamnă că își face update. Deci las microfonul să-și facă update. Și îl bag pe al doilea microfon. Tot la fel să fie oprit. Băgăm la USB-C. Intru în Downloads unde am update-urile copiate. La Downloads. Copii din nou acest TX. Ăsta este microfonul. Dau copii aici. Închid aici, mă duc la microfon și îl copii aici unde este microfonul. Chiar afară aici îl copii. L-a copiat aici, pot să ies. Acum îl scot și pe ăsta de la USB. Și când îl voi porni, va începe update-ul. Apar luminițele, înseamnă că își face update. Când este gata, o să facă la fel ca asta, așa. Deci ăsta și-a terminat update-ul. Și acum ambele microfoane au update-ul făcut. Ia să facem probă să vedem dacă le vede receiver-ul din prima. Da. Deci funcționează din prima, nu trebuie să le mai sincronizăm din nou.
dacă ne uităm aici, versiune, o să ne apară 0403 0831 și transmitter la fel, TX1 0403 0831, TX2 la fel. Deci avem update-ul făcut. Deci avem update-ul făcut și la receiver și la microfoane.